Abia au trecut 4 săptămâni, dar deja aveți nevoie din nou de frizer? De fapt, doar în lateral părul a crescut, iar vârfurile sunt despicate, dar trebuie să urmați din nou pașii. Programarea, drumul, așteptarea și plata. Doar pentru câteva minute de tuns? De astăzi gata cu asta! De acum înainte, bărbații din întreaga lume își pot tunde părul simplu și profesional în propria casă cu noul MicroTouch Titanium Trim. Cu aparatul de tuns unic, fără fir și de precizie. Indiferent dacă tăiați doar vârfurile sau doriți un stil complet nou, de acum va fi la fel de simplu ca și cum v-ați pieptăna. Câștigătorul US Open și campionul la tenis Dominic Thiem face exact la fel. Toți au trecut prin asta. Te duci la frizer și după 2-3 săptămâni îți atârnă părul peste urechi. Dar e prea devreme să-l tun din nou. Atunci scot trimul, îl plimb prin păr și deja aspectul meu devine tip-top. Asta este singura metodă de a vă tunde părul acasă. Cu foarfeca este imposibil. Așa însă iese perfect. Mi l-am tuns singur. Titanium Trim a revoluționat tunsorile, iar manevrarea lui este aproape o joacă de copii datorită lamelor cu direcții laterale. Este sigur, rapid și succesul este garantat. Niciodată nu am crezut că îmi voi putea tunde părul atât de rapid și ușor. Uimitor! Cine se poate pieptăna, se poate și tunde simultan de astăzi. Atașați capul dorit pentru păr lung, mediu sau scurt. Pe urmă, pieptănați și în același timp tundeți părul. Rezultatul va fi perfect și acasă. Sunt tenisman, nu frizer. Dar cu MicroTouch Trim, tunsul este ușor chiar și pentru mine. Datorită capetelor diferite, nu puteți greși. Nu contează dacă părul dumneavoastră este scurt, mediu sau lung. Rezolvați singuri, chiar și tunsoarea. De acum înainte, bărbații din întreaga lume își pot tunde părul simplu și profesional în propria casă, cu noul MicroTouch Titanium Trim.